și a Sfântului Duh. Amin. Slăvit să fie Domnul! Noi nu suntem prea obișnuiți cu așa mulțimi fiecare duminică. Noi suntem puțini și pe frățile voastre nu v-am vrednicit de acest har. Însă harul lui Dumnezeu e și pentru cei puțini, începând de la 2 sau 3. În virtutea situațiilor prin care trecem și cum te apropii de sfârșit, de capătul drumului, îți dai seama ce puțin ai realizat în viață, mai ales pe calea și în slujba Domnului. Ce puțin am făcut noi pentru El. Noi ne-am făcut o obișnuință. Săptămânal vrem, ne silim, ne luptăm să ne putem învinge și birui pe noi ca să formăm adunarea celor 2 sau 3. Dacă ne dăm noi seama ce însemnează asta, în Semeria și în comunele din jur, în fiecare săptămână îs familiile care le cercetăm sau ele vin pe la noi. Și așa bucurie am avut și avem că făgăduința aceasta se împlinește de fiecare dată. Mi se pare, nu știu cum, sigur, când ești obișnuit cu mulțimea și aceasta e o mare binecuvântare și un mare har, că El este aici și acum și știe toate nevoile noastre. Știe cât și cum suntem, cât de legată ne este inima de numele Lui și ne frați. Căci cine zice că iubește și nu iubește pe fratele său pe care îl vede, este un mincinos. Și cuvântul lui Dumnezeu, Cel care este viu și viață și putere și har, noi n-am venit să vă învățăm pe frățile voastre. Și ori de câte ori ne întâlnim, simțim cum dragostea Lui, spunea un frate care umbla numai în opinci și avea vreo 90 de ani, Stenile îl chema, deci ne dă ghes, ne împinge de la spate. Se face lucruri mărunte. Și de aceea harul lui Dumnezeu, când îl simțim, că ne cercetează și ne face să fim o pricină de bucurie și de binecuvântare unii pentru alții. Fraților, astăzi suntem la Petea. Mâine putem fi în cer sau în altă parte. Și de aceea, când privim în Evanghelie, la felul cum Domnul Iisus a procedat cu ai săi și în mijlocul lor, cum îi pregătea El, cum le spunea și adesea, cât de puțin am înțeles ei. Apostolul Petru, cel care a fost martor la atâtea situații și la toate minunile din momentul și din clipa când el a fost chemat și nu numai, în epistola a doua a sa amintește spunând: binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a născut din nou prin învierea lui Iisus Hristos din morți, la o nădejde vie și la o moștenire nestricăcioasă și neîntinată, păstrată în ceruri pentru voi. În ea noi ne bucurăm, chiar dacă trebuie să trecem prin felurite încercări. Și spune mai jos că, ca sfârșit al credinței voastre,
veți primi mântuirea sufletelor voastre. Fiecare cuvânt mărturisit, scris, lăsat ca o pecete pe care El o pune peste o lucrare, peste un suflet care l-a primit și conștient de misiunea și de chemarea pe care a primit-o. Ungerea aceasta care vine de la El, cum spune Sfântul Ioan, n-aveți trebuință să vă învețe cineva, căci ungerea Lui ne învață toate lucrurile. Ori lucrarea aceasta a Duhului Sfânt, peste care și prin care Dumnezeu a binecuvântat, de când a început din momentul acela al anului 1923, la ora 0 noaptea, într-un loc, într-o căsuță neștiută și nebăgată de seamă, sau nu știa nimeni, când Duhul lui Dumnezeu s-a coborât acolo, odată cu momentul acela, El a pecetuit tot viitorul, tot timpul, toate situațiile, toate împrejurările, toate sufletele chemate în felul acesta, pe calea aceasta, spre mântuire, spre viață veșnică. Și Apostolul Petru, spunând aceste lucruri, binecuvântat să fie numele Lui și de mii și de sute de mii de ori să fie binecuvântat, căci El ne-a născut din nou prin învierea Lui Iisus Hristos, la o nădejde vie, nu oricum să trăim aici, la o nădejde vie, la o moștenire nestricăcioasă și neîntinată și care nu se poate clătina, păstrată în cerul pentru voi. Slavă Domnului pentru acest mare har de care am fost și noi îndrăzniciți de când ne-a chemat El, pe unii mai devreme și pe alții mai târziu. În luna aceasta am fost în mai multe adunări și cam prin locul pe unde vreau să spun lucrul acesta, în șoseară la Galați, unii din frații noștri au plătit cu preț de sânge hotărârea legământului lor. Luna noiembrie a fost luna proceselor, acum 49 de ani. Cei care au rămas ne mai povestesc ce au întâmpinat ei. Frățile voastre, Petea, ați fost binecuvântați cu astfel de suflete care au pătimit și au suferit și au răbdat și au tăcut. Vorbeam una din fetele fratelui Mihai, deci tata când a venit nu ne-a spus nimic de la închisoare. Pentru că când a venit a găsit atâta greutăți acasă și n-a vrut să mai însărcineze și familia. Sora Valerica aici și nu mai știu. Și de aceea consider pentru mine, pentru cei 92 de frați care au fost condamnați atunci în luna noiembrie, sunt 49 de ani când merită să ne aducem aminte cum au plătit ei. Și pentru ce au plătit, că Apostolul Pavel, când scrie evreilor aceste lucruri, să vă aduceți aminte de mai mari voștri care v-au vestit cuvântul lui Dumnezeu și să vă uitați cu băgare de seamă la sfârșitul felului lor de viețuire și să le urmați credința. Credința lor, care a fost dovedită prin fapte, prin trăire, prin jertfă, prin lacrimi, prin osteneli, prin bătăi, prin lipsuri. Nu mai știu ce a fost îndurat. Fratele Traian când spunea, dacă să uiți vreodată ceea ce mi-ai făcut tu, să fiu tratat ca un netrebnic. Dacă nu voi spune, fraților, de multe ori nu s-au spus lucrurile și multe lucruri nu s-au spus. Fratele Traian a scris foarte puțin din toate aceste pătimiri prin care i-au trecut. După ce ne-am întâlnit, spune,
a fost bătut ca să dea declarații împotriva fraților și să fie folosite declarațiile ca mijloace de osândă pentru cei de afară, sau să fie împiedicați pentru că ei cunoșteau toată activitatea și dinăuntru și în afară. Nu bătut oricum. Ați auzit vreodată de bătaia bocanicilor cu talpă de fier, mâinile legate și picioarele și pus cu capul în jos pe o rudă de fier, cu tentele sus și cu o rangă de fier. Îi dădea la prima bătaie, lovitura era în cărere. După câteva, n-a vrut să declare nimic. De aici vreau să trec în cer. Eu nu pot să spun, nu spun nimic, faceți cu mine ce vreți, plătesc eu. După 4 lovituri, a căzut în neștiință. I-a dat drumul și ca șervin au aruncat peste el pe ciment, tot regălit de apă rece, până când și-a revenit. Zice, el spunea, eu nu mă laud. Acum e nevoie multe lucruri să se știe. Pentru că generația fraților cu Pelică Sudu, care mai știu, care au trăit, care au pătimit, care pot să ne mai spună ceva, care ne mai pot ajuta să înțelegem ce a însemnat, ce a însemnat pătimirile noastre. Fraților, dacă uităm, să-și uite dreapta mea de storicia ei, spunea psalmistul. Toți oamenii lui Dumnezeu n-au putut să uite. Și-au spus, și pentru tineretul care vine din urmă, pentru tinerii care au crescut pe brațele bucuriilor și a cântărilor și a dragostei Domnului, când veți fi mame sau tați, să vă aduceți aminte. Aduceți-vă aminte de unde au fost scoși voi, părinții voștri, prin ce au trecut. Și toată această operă ca moștenire pe care au lăsat-o ei este, nu știu cum să-i spun, nu se poate asemăna cu nimic. În fiecare vers de cântare, în fiecare vers este o lacrimă, este o durere, este un țepuș. Și de aceea mă bucur că sunt la Pechea. Și cu fratele Traian, am fost cu fratele Mihai împreună luni de zile, aproape 2 ani de zile am dormit în același pat. Și câte nu ne-am spus, dar fraților, în cele mai grele momente prin care am trecut împreună, n-a fost nicio cântare ca cântarea aceea. Nu știu dacă n-am spus aici la Pechea, era cu fratele Arcadie și cu fratele Mihai, mergeam de braț pe dig, la vadă oi, ne ducea la face dig pe lângă Dunăre. 10 ore să sapi până la 3 metri cub de pământ, să-l cari cu roaba la 50 de metri în sus și alergând în continuu. Fratele Arcadie era mai înalt și el stătea în partea dreaptă și fratele Mihai și o stânga. Deci, dacă mă bate, eu discolea vântul, nu știa că mai ești îmbrăcat. Și fratele Arcadie era mai slăbuț și mai bolnav. Lasă stau eu în dreapta, să mă bată numai pe mine și să nu simțiți și voi. Dragoste de frați. Să-i prețuiți frații pe care aveți, pe care în nume ne-am ales unii pentru alții. Frații noștri și surorile noastre ne le-a ales Domnul și ne le-a dăruit. Să ne prețuim unii pe alții, fraților, ca mâine nu vom mai fi în scurta trecere grăbită prin lume către veci. Fă-ți timp măcar o clipă să vezi pe unde treci. Și amintește, frate, adu-ți aminte de lucrurile mărunte, în toate. Este o cântare, în orice frunză, un strigăt, un sunet, o frumusețe, un har și o binecuvântare. Pe fiecare față de frate să-i privim ca pe frații noștri care se roagă pentru noi
Și mulțumim lui Dumnezeu pentru toate aceste amintiri care le păstrăm în inimile și în sufletele noastre. Văd și observ cum preocupările, prioritățile cărora noi le dăm întâietate în viață, este viața asta, trupul acesta, grijile lumii, preocupările lumii, care sunt necesare. Dar mai întâi, a spus Domnul, mai întâi și mai întâi, căutați Împărăția lui Dumnezeu și toate celelalte vă vor fi adăugate pe deasupra. Binecuvântat să fie Dumnezeu care ne-a născut din nou prin învierea lui Iisus Hristos la o nădejde vie și la o moștenire nestricăcioasă. Acesta este un aspect. Dar în parte, fiecare partea de contribuție pe care ne aducem fiecare în munca și în lupta și în această binecuvântare revărsată peste noi prin lucrarea oaspei Domnului în țara aceasta. Împreună cei tineri și cei bătrâni avem partea, aportul, dăruirea noastră prin tot ceea ce facem. Nu numai în adunare ușor, în adunare, dar în afară de adunare, ca mărturie, ca dovadă. Și cred, vă spun sincer, fraților, am fost tiner, când am fost, nu vă dați seama ce a însemnat militar în 1949 și 48. Atunci când s-a făcut trecerea de la armata veche la armata cea nouă, care spuneau ei, armata sub educație comunistă. Și ca tiner era indoctrinat, era o lucrare psihologică care se petrecea. În războiul de astăzi, cum a fost războiul de atunci, este aceeași lucrare psihologică care se dă pe alt teren, ca să ne golească mintea, capul, judecata și care să aibă influențe asupra vieții. Credeți că tot ce se întâmplă în jurul nostru, nu e vorba numai la noi în țară, e vorba de lumea întreagă. Este această lucrare psihică, psihologică, care caută să ne substrage de la tot ceea ce este drept, este curat, este sfânt, tot ceea ce este Dumnezeu, să avem alte preocupări. Și mi-aduc aminte și mulțumesc lui Dumnezeu prin ce stări de tortură psihică în bătaie. 6 ore pe săptămână să spună Iisus a fost un fakir, a fost un... spunea toate cele mai grozave lucruri și cuvinte murdare la cuvântul lui Dumnezeu și la numele Lui. Și în 1947 mă hotărât pentru Domnul. Aveam un an de zile pe calea Domnului. Însă, de asta a fost mereu un buzunar. Dar nu numai. Atunci când o trebuie să spun, am spus. Și asta a trebuit o plătită. Să vedeți, este o mărturie a mea. Un exemplu. Tiner, militar, ne scotea la comandă, la curățenie, în cazarmă, mai ales la WC-uri. Și din ăștia fiind mai mici, totdeauna noi eram la urmă, ne luau pe noi care... Și o întrebat, în săptămâna care la cine vrea să meargă la curățenie, la WC-uri. Mi-am ridicat, mă duc eu. M-am dus, de ce? Acolo era liber, singur. Acolo era rugăciunea mea, cântarea mea. Și acolo eram cu Domnul. Nu mă deranja nimic, zarva, gălăgia, duful acestei lumi care pe mulți au alterat. A doua zi, cine merge? Mă duc eu. Și m-am dus a doua zi. A treia zi, mă duc eu. Și sergentul îmi întreabă, dar de ce vrei să mergi tot tu? Însemnează că e ceva. Și ofițerul care a trecut totdeauna în control pe acolo, a întrebat cine a fost de servici astăzi acolo.
Și sergentul m-a întrebat, dar de ce? Deci eu n-am văzut o curățenie ca acum, acolo mergeau 1000 de militari la Liceu. Și spune un soldat, nu știu cum îl cheamă, cheamă la aici. Mă cheamă și îmi întreabă, zice, cum te cheamă? De unde ești? Ce ești tu? Ce pregătire ai? 7 clase primare și 4 profesionale. Îmi pune o hârtie pe masă și spune, scrie ce spun eu. Am scris, nu știu ce a spus el. Se uită la mine, zice, hai cu mine în birou. De astăzi ești furierul meu. Furier la birou, eu care eram învățat să fiu lecătuș. Și de acolo au plecat fraților. Până acolo, Domnul, când am ales partea aceasta, să fiu cu Domnul,